Bună, Sorina, ce faci? Bună, Andra, uite, un nou episod cu tine în gând și mă întrebam despre ce vom vorbi astăzi. Nu știu, la voi cum e, dar aici plouă cu găleata. Și aici plouă cu găleata. Sper E, că până terminăm înregistrarea să se oprească, da, ca să mă speranța duc moare acasă ultima. uscată. Uite, mă gândeam să vorbim despre um, o știre pe care am văzut-o ieri și la știrile locale și la cele regionale, despre orașele înfrățite cu Birmingham. Ok, Um, un subiect care întotdeauna m-a făcut curioasă pentru că niciodată n-am înțeles despre ce e vorba în momentul în care vorbim despre înfrățite și mai ales cum mă impactează pe mine ca cetățean de rând. Ce da, înseamnă asta pentru mine? deci, uite, asta este știrea de ieri care mi-a dat ideea. Joe Lycett, care este un comedian local din zona, a organizat ieri un eveniment public, chiar în centrul orașului, pentru a sărbători Ziua Internațională a Orașelor cu numele Birmingham. Um, se pare că există 18 orașe în total um, cu numele Birmingham. Le-a vizitat pe toate și i-a rugat pe reprezentanții acelor orașe să semneze um, un act de prietenie, de înfrățire. Iar ieri a culminat acest turneu, dacă vrei să spunem așa, și a fost o paradă în centru și cu ocazia asta au pus și un steag nou pentru toate orașele Birmingham, Of cu course. numele Birmingham. Parcă îl Da. găsisem la un moment dat, acum ceva timp, mi-a adus aminte de în momentul în care ajunsese la Alabama, dacă nu mă înșel. Da, Alabama este cel mai bine cunoscut oraș, alt oraș cu numele Birmingham, de unde vin și câteva trupe de rock foarte bine cunoscute. Și semna, practic, primarul respectiv și Joe făcuse înregistrarea publică. Da, deci asta este imaginea lui ieri în centru, iar asta este lista completă a orașelor cu numele Birmingham. Este și unul și în Canada, și astea sunt toate celelalte locații pe care el le-a vizitat. Și mi-a adus aminte știrea asta de faptul că multe orașe, de fapt, și nu doar orașe, multe localități sunt înfrățite cu multe alte localități. Și mi-aduc aminte, de exemplu, imediat după Revoluție a fost chiar o perioadă plină de entuziasm și de activitate în domeniul ăsta, în care multe localități din România s-au înfrățit cu localități din străinătate, mai ales din vest, cu care, mă rog, relațiile au fost mai dificile înainte de 1990. Um, și mă gândeam să întrebăm și să aflăm care sunt localitățile înfrățite, care sunt relațiile dintre aceste localități în care locuim și pe ce bază s-au creat aceste relații de înfrățire. Um, de exemplu, Birmingham este înfrățit cu uite, toate aceste localități, cu Chicago, cu Frankfurt, Guangzhou, Johannesburg, Leipzig, Lyon, Milan și Zaporizhia. Um, dar habar n-am de ce este înfrățit cu aceste localități, care este legătura, care a fost relația istorică sau recentă. Um, tu despre ce relații de înfrățire știi? Uite, mai făcut să caut între timp și m-am gândit la ce spuneai mai devreme, că după Revoluția în România a fost o activitate foarte mare de înfrățire, în special cu țările din vest și uitându-mă la
Localitatea mea, unde m-am născut eu, în Ploiești, observ că ei nu s-au gândit la vest, au rămas în zonă sau cea mai departe este înfrățirea din Venezuela cu Maracaibo. Dar Mm. altfel văd că Ploieștiul este înfrățit cu Berat în Albania, Harbin în China, Hâncești, Moldova, Lefkada în Grecia, Marusi în Grecia, în Oral în Kazahstan și Osiek în Croația și Radom în Polonia. Deci nu foarte um, concentrat pe vest, mai degrabă aș spune regional. O singură ieșire în Venezuela. Și mă întreb de ce? Care este logica acestor înfrățiri și mai ales ce anume aduc pentru oraș, pentru cetățenii de rând? Da. Eu zic să ne uităm mai Mhm, departe mhm. și ascultătorii noștri, dacă ne au răspunsuri sau dacă au întrebări, să ne le trimită și să descoperim aceste lucruri împreună. Ar fi chiar foarte, foarte interesant. Înțeleg că Deci, vrei să facem un alt episod pe tema motivelor de înfrățire și beneficii. da, de ce nu? Ok. Înseamnă că ne vedem data viitoare. Ne vedem în curând cu un follow-up. Seară frumoasă! Seară frumoasă!